Acum e lumea, mă. Bă! M-am făcut pe băut, bă. Puteam tot să zic la dată. Când e lai de? Dă whisky în cap. Când e lai de? Nu, bă, nu da. Unde e cu anul de mă, rapa? Bă, te-ați că am văzut pahare? Hai că nu-și chiar așa bea. Hai ce-o făcut noi aici. Dacă dau o motoră de asta pe cap. Dacă tot o pitoare de te-aș Unde mai? Așa mergi ca pe spate? Da. Bă, ia acasă, dracu. Hai, băi, luăm taxi. Și băi, stai pe două. Bă, ăsta al dracu, bă, și cumpără băutură în loc să dea banii pe taxiu. Ce-și cumpără, bă? Cu ce pula mea n-ați mă uitat eu? Păi tu să vii, bă, nu e băie. Ce mă dă? M-am culcat și mai rău. Ce? M-am culcat și mai rău.